Puteți face 100.000 de persoane pe live. Ia aici pe câmp ăștia de la ProTV, dacă vreți țițuni aici pe câmp, dacă tot ne dați. Vă mulțumesc frumos la toți. George, Bude, Cristie, Daniel, la Omer, Mașină, la toți, de mic mare, vă mulțumesc frumos la toți, care sunteți 100.000 de persoane pe live. 100.000 de persoane pe live, mamă. Bă, tu ce la mulțumesc mult. M-a luat așa niște emoții, doamnă, că mi-e fric, n-aveți live, doamnă. Asta nu mă aude, mașină, nu mă aude, dar te-am pus pe mult. Mi-a înghițat și mâna. 103.000, mamă. Faceți poză! Faceți poză! Uite, doamnă, 103.000 de persoane, eu și arabii ce mai avem. Vă mulțumesc frumos la toți. Pentru avioane, rachete, mașini, tractorași, toți vă mulțumesc. Respect toți, donatori, mașină, Omer, respect toți. Comunitatea la Sandu, la Doru, la toți, Andreea, Alexandra. Fă Alexandra, fă Andreea, vă iubesc, fă. Respect toți. Mamă, idei, da, băldela. Mașină, Crist, mulțumesc. Numărul 1 iar, vă mulțumesc frumos la toți. Să nu idee. Kiki, mulțumesc mult, Kiki, respect toți, Kiki, respect toți, donatori, vă mulțumesc mult. Ce zice doamna, mă? Nu mai am cuvinte să vă mai spun, vă mulțumesc mult. Ce zice doamna ea? Don Bicajan, vă mulțumesc din suflet. Don, thank you. Double, e pe final. Double! Don. Mamă, 100.000 de români. Este! V-am văzut, doamnă! Respect, thank you, mulțumesc tuturor, respect, vă mulțumesc frumos. Respect și follow, vă mulțumesc la toți. Sandu, mașină, stai cad în bot aici. Respect la toți. Doamnă, am 107.000 de persoane. Respect toți, vă mulțumesc frumos la toți românii. Doamne! Vasile, mulțumesc, Valentin, Don, Coco. Mașină, Omer, George, Florin, Sandu, Andreea, mulțumesc! A venit și Calu. Calule, uite-te să vezi dacă e adevărat! Respect la toți donatori, vă mulțumesc! Sandu, mulțumesc! Nadir, respect! Am 110.000 de persoane pe live, doamnă! Cât ai? 110.000! Respect, respect! Vă mulțumesc mult! Nu e, doamnă, că e greu să vă puneți pe comunitatea mea ciobănașii? Eu pun la pariu că aici vă mulțumesc frumos la toți. Sunt și toți fel de oameni, și interlopi, și oameni normali, și oameni care merg la muncă și peste tot sunt. La 110.000 de persoane, faceți poze. Am făcut și eu, n-am făcut. Stați să fac, doamne, și eu o poză. Stați la poză frumos, doamne. Thank you. Stați la poză. Stați să vă prind așa. Mai stați una așa că mă pupați. Oricum. Vasile, serios, respect. Mulțumesc, Omer, mașină. Andreea, Calu, respect. Chiar dacă... Don. George, Florin, Sandu, respect, maxim. Vă mulțumesc frumos la toți. Toți donatorii, respect și follow. Vă mulțumesc mult la toți. Ce ați face? Finish.